Eram pe teren pentru ultima investigație Recorder, găsisem o firmă care făcea afaceri scandaloase din banii noștri, din banii tuturor, și vine la noi patroana firmei și îmi spune ceva ce nu cred că a mai auzit vreodată vreun jurnalist. Zice: așa te-a învățat mama ta să faci? Să vii să strici liniștea oamenilor? Așa te-a învățat mama ta? A doua zi după publicare mă sună mama. Și zice mama: Alex, trebuia să-i zici acelei patroane așa: stimată doamnă, mama m-a pus să vă transmit că mama mea sunt eu. Și mă sună și tata. Tata era mai puțin amuzat decât mama, pentru că tatăl meu, ca și mama de altfel, se teme pentru viața mea, se teme pentru ce aș putea păți eu din pricina descoperirilor pe care le fac ca jurnalist. Și tata zice: citez: Alex, mișto materialul, dar e nasol ce faci, e nasol bato sfântul de meserie. Și despre cum să nu-ți greșești meseria vreau să vă vorbesc astăzi. Eu am avut prima discuție cu părinții mei acum 25 de ani. De fapt, despre viitoarea meserie, căci eram în clasa 8-a, ajunsesem între a 8-a și urma să dau admiterea în liceu. Și maică mea și taică meu mă iau deoparte pe balconul nostru strâmb din apartamentul nostru comunist din Iași și îmi zice așa mama: Alex, e timpul să alegi meseria pe care vrei să o faci pe viitor, pentru că trebuie să te înscrii la admitere la liceu. Și pentru că trebuie să dai admiterea la liceu, noi trebuie să știm cam care să fie profilul liceului unde urmează să dai tu admiterea. Așa că e timpul acum să-mi zici ce vrei să te faci când o să fii mare. Uite, noi nu suntem, fără stres, nu suntem genul ăla de părinți care să ne dorim ca tu să-ți alegi o meserie bine plătită sau o meserie sigură și de viitor. Nu. Alege ce-ți place ție. Păi bine, mamă, poți să aleg orice? Da. Și o să ziceți da? Da. Ei bine, mamă, tată, eu nu vreau să aleg nimic. Eu nu vreau să mă fac nimic. Și la care maică mea: asta nu prea e o opțiune. Uite, decât nimic, nu mai bine ți-ai alege tu o meserie care se plătește bine? Decât nimic, nu mai bine ai alege tu o meserie sigură și de viitor? Decât nimic, mai bine te-ai face IT-ist. Fă-te IT-ist. Cum ar veni, alege tu să te faci IT și noi îți vom susține alegerea ta. Și zic: bine, mamă, mă fac IT-ist. Mă fac IT-ist. Și am ales un liceu perfect pentru asta. Și o clasă perfectă pentru asta. O clasă de mate, fizică, intensiv engleză. Și cumva, după prima jumătate de an, eram în pragul corigenței și la mate, și la fizică, și la intensiv engleză. Eram praf. Acum nu mă înțelegeți greșit, știu că în Cluj sunt foarte mulți IT-ști, e un domeniu foarte bun pentru a te dezvolta în viață, e un domeniu în care poți să schimbi viața oamenilor, poți să schimbi chiar viitorul umanității. Dar eu eram extrem de trist în lumea asta a cifrelor. Și maică-mea n-a mai insistat cu informatica asta și m-am mutat la un liceu, de data asta cu profil filologic. Și acolo, la noul meu liceu, am dat peste șansa vieții mele. Acolo era o revistă pentru tineri care se distribuia la nivel național. Și m-am dus la persoana care coordona acea revistă și i-am zis: vreau să scriu și eu aici. Și ea, era o profă de chimie, zice: nu te putem primi chiar așa, adică trebuie să vii la noi cu un CV și trebuie să treci prin proba unui interviu. Și m-am dus acasă să mă apuc să scriu CV-ul. Și mi-am dat seama că eu n-am ce să scriu în pagina aia de A4. Ce să scriu acolo? Și credeți-mă, ca să umplu spațiile goale din acel CV, am trecut la rubrica educație, inclusiv grădinița. Educație, 2 puncte, grădinița numărul 23 din Iași, absolvent. Și m-au primit. M-au primit, lor le-a plăcut prestația mea și școala mea înaltă și au zis: du-te pe teren și scrie un articol. Dar înainte de asta mi-au pus în brațe un manual de jurnalism. Un manual despre cum se face jurnalismul în lumea liberă, în țările democratice. Și când am ajuns acasă și am deschis acea carte, n-am deschis doar o carte, am deschis o lume care m-a fermecat pe loc. O lume în care jurnaliștii dezgroapă pentru publicul lor adevăruri pe care niște răufăcători le vor îngropate pentru totdeauna. O lume în care jurnaliștii strică liniștea oamenilor, cum ar veni. Și m-am dus să scriu un prim articol pe teren și a ieșit un dezastru. Articolul meu era o mizerie, o prostie. Toate celelalte articole din reviste erau impecabile, scrise de niște copii cu adevărat talentați. Numai al meu era un articol scris cu picioarele. Mă simțeam la fel de nepriceput la jurnalism cum eram la mate, fizică, intensiv engleză. Numai că de data asta exista o diferență. De data asta făceam ceva care mi încânta inima.
Și cred că ăsta e primul lucru pe care am putea să-l facem ca să nu ne greșim meseria, să găsim ceva de făcut pe care l-am face chiar și dacă n-am fi plătiți. Confuciu spunea, găsește-ți o muncă pe care să o iubești și nu va mai trebui să muncești nici măcar o singură zi în toată viața ta. Acum eu îmi dau seama că mă aflu printre puțini norocoși care își găsesc așa din prima o meserie pe care să o iubească, dar știu că sunt foarte mulți oameni, chiar și în sala asta ar putea să fie, oameni care au renunțat prea repede la această căutare a vieții lor, în a-și găsi o muncă pe care să o iubească. Și mai e o categorie de oameni care își găsesc ceva de făcut care să le încânte inima, dar renunță pentru că nu se simt suficient de buni. Eu nu mă simțeam suficient de bun în jurnalism. Și stau așa și m-am gândit ani de zile de ce am tot insistat așa în încăpățânarea mea pe drumul ăsta, în ciuda tuturor eșecurilor de la început. Și am găsit răspunsul. Am găsit răspunsul în cartea unui psiholog și cercetător de la Universitatea Stanford din Statele Unite, pe nume Carol Dweck. Acest cercetător spune așa: oamenii se pot împărți în două categorii. În această sală suntem două tipuri de oameni. Pe de o parte sunt oamenii cu mentalitate fixă și de cealaltă parte sunt oamenii cu mentalitate flexibilă. Oamenii cu mentalitate fixă cred că individul se naște cu un anumit bagaj de abilități și indiferent de eforturile pe care le depune individul, de exercițiile pe care le face, acest bagaj de abilități nu poate fi modificat în mod substanțial de-a lungul vieții. Adică cu ce te naști, cu aia defilezi. Oamenii cu mentalitate flexibilă, în schimb, cred că indiferent de startul pe care îl are individul în viață, de abilitățile cu care se naște și de inteligența lui chiar, toate acestea pot fi modificate substanțial în funcție de stăruința individului, în funcție de exercițiu. Și astea nu sunt niște vorbe de doi bani ale unui guru din ăsta motivațional de pe YouTube. Nu, sunt studii argumentate științific. Și ce spun cercetătorii aceștia de la Stanford e confirmat de descoperiri din domeniul neuroștiinței. Neurocercetătorii spun așa, că noi avem un creier plastic, un creier care este capabil să se modifice, să se adapteze în funcție de abilitățile de care individul are nevoie la un anumit moment în viață. Și eu se pare că aveam această mentalitate flexibilă de care habar nu aveam și am continuat pe drumul ăsta convins că va fi bine la un moment dat. Cumva toți din sala asta vom ajunge, dacă nu am ajuns deja, să auzim o voce, indiferent de ce facem, care să ne spună: du-te mă acasă, nu e suficient de bun. Nu e suficient de bun. Șmecheria este să găsești și cealaltă voce care să spună: nu e suficient de bun, dar vei fi. Eu am auzit de mai multe ori de-a lungul carierei mele această voce, de exemplu când am făcut trecerea foarte abruptă de la presa scrisă la televiziune. Am ajuns într-o redacție de televiziune și am fost pus în situația să dau un interviu în fața unei camere de filmat. Eu, marele reporter TV, trebuia să zic ceva în fața unei camere de filmat. Și n-am fost în stare să leg două cuvinte. Mi se încleștaseră maxilarele, corpul meu era stană de piatră și obiectivul ăla mă pândea și vrea să mă mănânce. Și n-am fost coerent, n-am putut să zic nimic. Și iarăși am auzit această voce care zice că du-te mă acasă, du-te la presa ta scrisă, nu vezi că nu ești suficient de bun. Și am exersat și oricum, chiar dacă acum aveți impresia că mă descurc binișor, poate, să știți că nu m-am vindecat complet de teama asta. Uite, de exemplu, în acest moment sunt 4 camere îndreptate spre mine. 1, 2, 3 și a 4-a e mai sus. Da. Nu că nu văd că e întuneric. Sunt 4 camere de filmat îndreptate spre mine și ghiși ce fac astea? Filmează. Deci încă mai număr camerele de filmat din încăpere, așa că nu m-am vindecat. Dar ideea este că pe măsură ce exersezi, devii mai bun. Și cred că ăsta e al doilea lucru pe care trebuie să-l faci, că să nu-ți greșești meseria. Ca după ce îți găsești ceva care să-ți încânte inima, să nu-ți pierzi niciodată speranța că vei fi suficient de bun în asta. Și al treilea și ultimul lucru pe care cred eu că trebuie să-l facem, ca să nu ne greșim meseria, este să ne găsim o meserie prin intermediul căreia să ne împlinim sensul în viață. Și treaba asta nu se poate întâmpla dacă ne alegem o muncă doar gândindu-ne la noi înșine. Să ne gândim și la ceilalți când alegem o muncă. De obicei avem tendința asta de
de a ne gândi doar la noi când ne alegem meseria, cât de bine voi câștiga eu la locul de muncă, cât de în siguranță voi fi eu la locul de muncă, dar eu cred că trebuie să ne gândim și la ceilalți. Pe cine ajut eu prin ceea ce fac? Cum ajut eu prin ceea ce fac pe celălalt? Pentru că munca este forma cea mai înaltă de comuniune cu ceilalți. Și cred că nu trebuie să facem tot felul de meserii complicate, nu trebuie să avem 700.000 de școli înalte pentru a face ceva care să conteze pentru celălalt. Nu, putem să facem ceva foarte simplu și care să aibă un impact semnificativ în viața celuilalt. Și o să vă arăt un obiect, să-mi spuneți dacă știți ce e. Știți ce e ăsta? Deci e un obiect atât de inutil astăzi că văd că nu e nimeni din sala asta de 700 de oameni care să știe ce e. E un cosor, da. Dacă acest cosor nu ar fi existat, dacă un cosor ca acesta nu ar fi existat, eu nu aș fi existat. Cum așa? Mama mea s-a născut într-o familie săracă dintr-un sat din ăsta prăfuit din sudul României și erau 4 copii de hrănit. Bunicul meu era singurul care aducea un venit în casă. Era șofer pe basculante la un șantier de lângă Focșani. Și bunicul meu era o combinație foarte interesantă de om cu vicii și virtuți. Viciul lui era băutura, bețivanul satului, ce să mai. Dar era și un om extrem de integru și un om care, atunci când își dădea cuvântul, făcea pe dracul în patru să-și țină promisiunea. Și într-o bună zi, într-un an în care cei 2 copii mai mari ai familiei au ajuns amândoi în clasa a 12-a, bunicul meu ia pe copii deoparte și le zice așa: băi, voi 2 de aici, voi să nu cumva să terminați a 12-a și să rămâneți aici la coada vacei, în satul ăsta prăpădit, voi trebuie să dați la facultate. Și dacă luați admiterea la facultate, vă promit eu că vă țin la facultate. Are tatăl vostru bani, stați liniștiți, vă țin la facultate, vă promit. Bunicul meu aude discuția și când nu mai erau copiii de față, îl ia pe bunicul meu la 11 metri. Ia zi, mă, bețivane, de unde ai tu, mă, bani să ții un copil la facultate? De ce le vinzi copiilor bazaconii? Tu n-ai bani să le dai copiilor ăsta de mâncare și tu vrei să ții un copil la facultate? Dar nu, tu nu vrei să ții un copil la facultate, tu vrei să ții 2 copii la facultate, fiți ar băutura din capucela. Și la care bunicul meu face: taci, mă, femeie, ia zi, câți copii din satul nostru n-au dat până acum la facultate? Mulți. Câți au luat? Niciunul. Doar nu o să ia un copil de al meu la facultate. Taman un copil de al meu la facultate. Și trece o perioadă, timp în care maica-mea cu unchiul meu se pregătesc pentru admitere la facultate și bunicul meu primește de la locul de muncă o veste cumplită. Întreprinderea unde lucra se reorganizase și el nu mai avea deodată serviciu. Rămăsese fără un venit în casă. Nu mai aveau bani nici de mâncare, dar rămite de școli înalte. Dar bunicul meu nu le-a zis nimic copiilor, la ce să-i streseze degeaba, doar nu lua taman unul de-a lui la facultate. Și într-o bună zi de vară vine unchiul meu în curte, se duce la bunicul meu și zice: tată, surpriză, am luat la facultate. Și nici bine nu se dezmeticește bunicul meu că vine și maica mea: tată, surpriză, am luat și eu la facultate, am luat amândoi la facultate. La care bunicul meu: wow, surpriză, ați luat amândoi la facultate. Și cât era el dita mai omul, bușește în plâns ca un copil. Maica mea îmi povestește că ani de zile a crezut că bunicul meu plângea de fericire. Dar el plângea de disperare. De disperarea că își dăduse cuvântul în fața copiilor lui și nu se putea ține de promisiune. Și a dat cuvântul de atâtea ori la tot felul de nei ca nimeni de prin sat și făcuse pe dracul în patru să-și țină promisiunea și acum, taman acum, nu-și putea ține cuvântul tocmai în fața copiilor lui. Și cum umbla el bezmetic prin o gradă, fără sens, găsește într-un colț o carte, genul ăla de maculatură pe care o ții doar ca să aprins focul. Cartea se numea Cum se fac coșurile din nuiele. Și răsfoiește el cartea odată, o răsfoiește de 2 ori și deodată îi vine o idee, avea un plan. Înhamă mârțoaga familiei la căruță, îi dă bice la pădure, umple o căruță cu nuiele din salcie, se întoarce înapoi acasă, răstoarnă nuielele în mijlocul bătăturii și cu cartea în față, cu o nuia într-o mână și cu alta în cealaltă, se apucă să asambleze Lego, să facă un coș. Nu mai făcuse în viața lui. Și cu ajutorul unui instrument ca acesta,
tăia resturile de nuiele ca să dea formă coșului. Și a făcut un coș, a făcut 2 coșuri, a făcut 10, până a umplut o căruță de coșuri de nuiele. Cu căruța s-a dus la cooperativa agricolă din sat și le-a zis lor de acolo: bă, băieți, vedeți coșurile astea? Vă trebuie. Acum vă apucați de cules porumbul, vă trebuie coșurile astea, vi le dau pe toate fără bani. Dar în schimb, pentru fiecare coș, îmi dați câtă făină încape în 2 coșuri. Și a avut grijă să facă niște coșuri foarte încăpătoare. Și a descărcat coșurile de nuiele și a încărcat căruța cu saci de făină. Și făina, pentru că era un produs foarte ușor de vândut pe atunci, era la mare căutare, a vândut-o pe bani buni. Și a repetat figura cât și-a ținut copiii la facultate. Bunicul meu devenise antreprenor, dar habar n-avea că așa se numește ce face el, pentru că eram în comunism. Și în comunism antreprenoriatul era o chestie aproape interzisă. Bunicul meu își găsise sensul în viață în a-și ține copiii la facultate și mijlocul prin care își împlinea acest sens era munca lui de antreprenor în comunism. Povestea asta spune mai mult decât faptul că dacă nu era cosorul ăsta pe care vi l-am arătat, dacă nu era un cosor ca acesta și pus la treabă de bunica meu, maică mea nu ar fi ajuns la facultate în Iași, nu l-ar fi cunoscut acolo pe taică meu și eu nu m-aș fi născut. Dar e mai mult decât atât. Spune că dacă ne găsim o muncă cu sens în folosul altora, munca asta poate să producă efecte chiar și când noi nu mai suntem pe acest pământ. Munca bunicului meu produce efecte chiar acum când vorbesc eu, deși bunicul meu a murit de 30 de ani. Cum așa? Păi maică mea a ajuns la facultate în Iași, dar n-a uitat niciodată cât de greu i-a fost să se desprindă de sărăcia aia, de glodul ăla al sărăciei din satul ei. Maică mea a ajuns profesoară de biologie și în ultimii 10 ani și-a dat seama că există o mare problemă cu învățământul românesc. Mai pe scurt, copiii din familii sărace au aproape ușa închisă la facultatea de medicină. Deci dacă ești un copil sărac care vrei să devii medic, îți este aproape imposibil să intri la medicină pentru că îți trebuie meditații. Îți trebuie meditații la anatomie. Și mama împreună cu tatăl meu, conștienți de această problemă, au început să caute în ultimii 10 ani copii din familii sărace pe care să-i mediteze gratuit la anatomie. Și până astăzi au reușit să facă peste 100 de tineri să ajungă studenți la medicină, unii dintre ei deja profesează ca medici. Peste 100 de copii vor ajunge niște medici extraordinari pentru că vor fi niște medici empatici, cărora li s-a predat lecția asta a generozității de către 2 profi de bio. Trebuie să o sun pe mama. Și atenție cum se împletește munca noastră cu destinele celorlalți. Astăzi 100 de tineri își pot împlini sensul în viață, acela de a deveni medici, pentru că o profă de bio și-a găsit sensul în viață în a-i ajuta cu ajutorul meseriei ei. Dar e mai mult decât atât. Astăzi 100 de tineri își pot împlini sensul în viață, acela de a deveni medici, pentru că acum 50 de ani un tată rămas șomer și-a găsit sensul în viață în a-și ține fiica la facultatea de biologie din Iași. Dar e mai mult decât atât. Astăzi 100 de tineri își pot împlini sensul în viață, acela de a deveni medici, pentru că acum 50 de ani un oarecare autor a scris o carte aparent inutilă, cum se fac coșurile din nuiele. Așadar, cum să nu ne greșim meseria? Găsiți-vă ceva care vă încântă inima și nu vă pierdeți niciodată speranța că veți fi suficient de buni în asta. Și mai mult decât atât, căutați-vă o meserie cu gândul și la ceilalți, pentru că singuri nu suntem decât niște biete nuiele în bătaia vântului. Împreună suntem tot niște nuiele, dar suntem niște nuiele într-un coș din nuiele. Mulțumesc!